Salutați bine, v-am găsit la un nou episod al meu și la un nou canal. În acest episod o să îmi dea prietenul meu, cum v-am obișnuit în primul episod, niște provocări, cred că 6. O să mai fac alte și de 10, 20, nu știu de fapt, nu promit nimic. Și să începem și cu provocări. Nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă vă place. Să începem cu prima provocare. Prima provocare e să te îmbraci în babă și să-l strici pe Cristi. Fără cuvinte. Cristi! Bă, Cristi, hai că mă mâncă nasul, bă! Cristi! Hai, bă, Cristi, bă! Aceasta a fost prima provocare. Să vedem ce urmează. A doua. Să auzim. A doua provocare este să iei un omuleț de jucărie mic și să te iei cu el la bătaie, la trântă, să-l dai de pământ, să-l spargi, să-l snopezi, să-l... Red Shoney, tădădădăm! Și Bruce Figăruie, tădădădăm! Astăzi se vor confrunta Bruce Figăruie și cu Red Shoney, tădădădăm! Da, să-ți dau. Ai, vai leu, că mă mor! Nu? Și eu câștigat! Îl snopește, eu sărițandura! Tărădădăm! Acea provocare a fost a doua. Să continuăm cu provocarea a treia, să vedem care este. A treia provocare este să-ți storci 5 picături din jumate de lămâie în gură, fără să trișezi. Tadam! Aceasta este lămâia. Mai de sus, mă! Da, cu mână, mă! Cu mână! De ce? Nu pot. Dă la mine! Ține gura! Ține gura! Nu, că n-ai, nu. Ține-mă gura! Nu! Hai că încerc să o țin eu. Am de 5 picături. E bun! Gata că vă învățați! Aceasta a fost a treia provocare. Acum să vedem care este a patra. Sper să nu fie grea. A patra provocare este să-ți bagi o pară stricată în nas, curu. Dacă mă întrebați de ce ești stricată, Aceasta este para și ăsta trebuie să-l introducă în nas. Știu că la unele fete le place, dar să se abțină. cât am dat. Dar stăm bine cu el. Așa e. Așa e? Eu. Mai un pic și-l introduci tot. O, că mai este. Bat. Îți dau și un ciocan? Ai.
Nu mă mai mâncăm. Acea provocare a fost a patra. Să continuăm cu a cincea să vedem ce îmi dă prietenul meu. Să vedem. Nu mai e prieten. Zi. Provocarea cincea este să stai o ceapă cu cuțitul, o ceapă întreagă, să o faci bucățele fără să te ștergi la ochi dacă plângi. Aceasta este ceapa. Să vedem dacă poate rezista, să taie. Și așteptăm și comentariile voastre, părerile cu provocările voastre. Acesta este cuțitul. Aceasta este ceapa vortată mai înainte. Ai, te rog să nu plâng. Deja vine. Hai. Așteptăm provocările voastre. În descriere. Nu mă filmează mă și pe mine, că zice ăștia că plâng de doare cap. Bine tu de... Chiar rostură ceapa asta. Nu da lacrimile. Filmează mă, să zică lumea, să nu zică lumea. Ochi. Să nu zică lumea, nu mai filma atâta cea. Asta e ceapa mea. Nu tu ceapa mătii. Da, Am pus acolo ca să nu tăiem mobila, că moară străbunicul. începe. Hai. Și numai jumate. Începe lacrimile. Hai să mă grăbesc. N-ai drum. Dacă sunt prietenul, nu merg. După ce ai tăiat toată ceapa, să vii la lumină să ți se vadă ochii. Am terminat tot ce. Haide la lumină acum. Unde? Hai. Oricum, dacă vă întrebați că m-am șters la ochi când am pus planeta sau asta Că ce plânge. La ce provocarea, ultima provocare care am făcut-o a fost a cincea, sper că v-a plăcut. Mie tot, cum să spun eu, tot mă doare un pic ochii, dar n-ar mica. Să continuăm cu ultima provocare, care este... Ultima provocare, trebuie să spargi propriul tău telefon. Ce? Pe bune! Eu telefonul, du-te că asta o refuz. Păi dacă o refuzi, ești nașpet. Păi stai un pic, uite, stai să arăt telefon. Tu ești prost. Stai că vin să aici. Vrei să fii, ești prost, uite telefon. Crezi că Să te spargi. ăsta?
ăla are ceva? Cum să n-aibă? Nu. Cum să sparg eu telefonul meu? Nu. Telefon performant. Să zic, bine? Păi să ți spargi propriul tău telefon. Păi am și eu că pe tu ești prost, mă, frate. Cum să sparg eu propriul meu telefon? Vă dați seama ce telefon să sparg eu? Fai, păi am dat o grămadă. Păi spargeți-l. Uite, îți dau și această unealtă ca să poți să ți-l spargi mai bine. Hai! Pentru că îți sparge telefonul bun, așteptăm comentarii cu următoarele voastre provocări. Puteți să-i dați provocări la Vali. El acceptă orice provocare. Da, de exemplu, vreau să spun unele provocări, de exemplu, cu excepția să mânci căcat, de exemplu, nu refuz, de exemplu, să arunci de pe bloc, refuz, să mă duc la oameni, să le dau în casă, să le fur ceva, să scar banca, refuz, de exemplu. No, haide să vedem de pământ cum îl sparge. Hai să încep. Hai, nu știu, hai, dați-mi un telefon. Tunel de pământ. Stai,